numele vostru și ce căutați în locul nostru? Noi, împărate, venim tocmai de la răsărit. Căutăm cu adevărat despre noul împărat. Unde-i ca să ne închinăm? Darul ca să-i dăm. Baltezar mă numesc, Paul. Eu sunt Cral Gașpar de la răsărit. Este ceea ce mi s-a lucit. Recunosc eu că s-a născut un cretin de curând. Deci ăla Efraim, a lui să mă închin. Eu sunt Cral Melchior de la răsărit. Este ceea ce mi s-a răcit. Recunosc eu că s-a născut un cretin de curând. Merg și la Efraim, a lui să mă închin. Văd că sunteți doar răștiți și acum știu cum vă numiți, dar mă mir. Ce ați căutat despre noul împărat? Ce împărat poate să fie să ia împărăție? Aceasta nu poate să fie decât numai viclenie. Oi, Radu, să trăiești, ți-am să împărătești. Dacă vrei să știi prea bine, noi nu te căutăm pe tine. Și umblăm întrebând de nou născut în curând. De Craiul, praful împăraților și domnul al domnului. Dacă nu te gândești la mine, iată steaua care vine. Trailor, dați iertare celor ce v-au făcut supărare și îmi dați și mie de știre de nașterea ce să vie. Deci, mergeți și căutați bine și iar vă întoarceți pe la mine. Că eu cu plecăciune am să vă fac această mare închinăciune. Dar noi vom pleca, drumul vom căuta. Dacă vom afla, tot pe aici vom da. Cifte și măreți, arăției tale de știri. Fraților, să ne grăbim, după steaua să pornim, steaua să se arată și pe care ne îndreaptă. Iar noi vom veni, pe la eroi vom întoarce și nu făgăduim să vom face. Eu Baltezar mă numesc, Eu Baltezar mă numesc, cu aur dăruiesc. cu aur dăruiesc. Numele meu e Gașpar, Numele meu e Gașpar, Smirnă-i aduc eu lui în dar. Smirnă-i aduc eu lui în dar. Eu Melchior mă numesc. Eu Melchior mă numesc, Cu tămâie dăruiesc. cu tămâie dăruiesc. Eu sunt Îngerul lui Dumnezeu, ascultați ce vă spun eu, ca să nu dați prin cetate, ca să dați prin altă parte. Ca Irod nimic să știe despre a nostru duce Mesie, căci Irod și-a pus gând rău să-l omoare pe Fiul lui Dumnezeu. O, Irode, tiran mare, ce-ai hotărât prin urmare, ca să faci vașnice muși, să strici Iudeea de cruci, tiran rău și blestemat, tu câine turbat și spurcat, câine turbat și spurcat. Această zi preasfințită, sărbătoare mărită, noi poftim ca să vă fie la mulți ani cu bucurie, să aveți zilele senine, să le petreceți cu bine, iar trăind prin nemurire, în deplină fericire, să aveți dar și folos de nașterea lui Hristos. Hai, Florile, de-al de, că-i Sfânta zi
pentru bucuria pe care a adus-o în sufletele noastre, după o noapte de colin. După o noapte de colin. Vedeți că unii se opresc după ce colinde la o casă, două. Dar alții, vedeți, au colindat toată noaptea și astăzi sunt în biserica noastră să ne veselească sufletele noastre. De aceea le mulțumim din suflet. Fără dar și poate colinda trebuie și plătită, răsplătită. Moșul a lăsat cadouri, a lăsat colăcei pentru voi, chiar și un tot, pentru faptul că v-ați pregătit așa cum se cuvine și ați dorit acest lucru. Mulțumim părinților, celor care îi susțin și ne susțineți în aceste activități. Vorbeam de foarte multe ori că e vorba de o împreună lucrare, în tot frumosul pe care reușim să-l facem împreună. Vedeți ce se întâmplă atunci când oamenii nu știu să fie împreună. Ce rezultate au? Dar oamenii când reușesc să fie împreună, rezultatele sunt pe măsura unității, pe măsura dragostei lor. Le mulțumim așadar din suflet. La sfârșit o să le dăm cadouri, la sfârșit. În cele ce urmează, mulțumim distinsei profesoare Adriana Vârsan pentru jertfenicia, pentru dragostea pe care o pune în slujba acestor copii, nu doar de data aceasta, ci în toate activitățile pe care le întreprindem la nivel de parohie. Îi mulțumim așadar. Colindele continuă, așadar îi așteptăm în față pe colindători. Deschide ușa creștine, deschide ușa creștine, că venim vino la tine, că venim vino la tine. Drumul-i greu și-a obosit, drumul-i greu și-a obosit, de departe am venit, de departe am venit. Bună seara, gata ea, să ne primește în alta acasă, că nu vrem ca să ședem, numai să vă colindăm. E Crăciun și noi venim, la tot omul cel creștin. Vestea nașterii s-o dăm, dar noi s-o dăm, pe Domnul să lăudăm. S-a născut Fiul cel Sfânt, Fiul
se roagă la icoane și dă sfinților profane. Și se roagă la icoane și dă sfinților profane. Iar săracilor pomană din strântura sa de mană, numai el se învrednicește când Iisus îi poruncește. Numai el se învrednicește când Iisus îi poruncește. Și întinde masă mare în ajun de sărbătoare, din Crăciun creștin și sfânt, pace vouă pe pământ. Din Crăciun creștin și sfânt, pace vouă pe pământ. Din Crăciun creștin și sfânt, pace vouă pe pământ. să aveți dar și folos de nașterea lui Hristos. Mulțumim acestor minunați coriși care l-au pus în sufletele noastre, cu siguranță, pe Hristos cel născut în ieslea Betleemului. Le mulțumesc din suflet pentru receptivitatea lor la mesajul meu de a pregăti și în acest an un moment de suflet. Sunt extraordinari, sunt minunați. Să-i mei și dumneavoastră, dar și poate le mulțumim din suflet. Mulțumim așadar tuturor colindătorilor dumneavoastră că sunteți astăzi cu noi
s-a spus cu noi astăzi în împreună rugăciune. Am vrut de la începutul, înainte de a citi pastoral, am vrut să zic că ce frumoasă e biserica, ce frumoasă e îmbrăcată biserica și frumusețea bisericii o dau credincioșii, o dați dumneavoastră. Dumneavoastră sunteți cu adevărat frumusețea unei biserici. Vă mulțumim așadar din suflet că sunteți alături, sunteți azi împreună cu noi la ceas de Sfântă Rugăciune, la ceas de Colind. Să îl aducem, dragii mei, în aceste zile, pe Hristos ce născut în Iesu Betleemul, să-L aducem în sufletele noastre, colindând. Ducând colinduri, iată, acum din biserică, la casele noastre și încercând să fim mai aproape astfel unii de ceilalți. Un praznic luminos, un praznic cu bucurie, alături de toți cei dragi sufletelor dumneavoastră. Hristos a născut! Dumnezeu să privească! Să cântăm în final o colindă împreună. 3 păstori scurtă, nu vă țin. 3 păstori nu se întâlniră, 3 păstori nu se întâlniră, raza soarelui, floarea soarelui și așa se sfătuiră. Haideți, fraților, să mergem, haideți, fraților, să mergem, raza soarelui, floarea soarelui, floricele să culegem și să facem o cunună, și să facem o cunună, raza soarelui, floarea soarelui, să împletim cu voie bună și să ducem lui Hristos, și să ducem lui Hristos, raza soarelui, floarea soarelui, să ne fie de folos, nouă și la neamul nostru, nouă și la neamul nostru, raza soarelui, floarea soarelui, de nașterea lui Hristos. Iată acel împreună de care vorbeam. Ce frumos a sunat colindă când l-am cântat cu toții. Toată suflarea a lăudat dată prin colind pe Domnul. Sărbători în pace și binecuvântate să ne rânde Dumnezeu la toți. Hristos a născut! Rog copiii care au fost la împărtășit să vină pentru cadouri. Copiii care au fost la împărtășit, moșul a lăsat pentru fiecare câte un cadou.